Salut! Astăzi am să vă prezint un aparat de radio din 1963. Este un aparat de radio românesc făcut de Electronica, iar ca model se numește Darkle 2 sau S631A. După cum vedeți, în acele vremuri designul arăta astfel, adică un cabinet de lemn, iar tehnologia de bază în acele vremuri era tehnologia cu tuburi electronice. Aici putem vizualiza un ochi magic, adică un tub care ne ajută să vedem recepția postului, cât de bună este. Mai jos avem partea de volum cu partea de ton, adică ce avem pe partea de sunet ca nivel de reglaj. Aici avem gamele de frecvențe pe care funcționează. Din păcate, în 1963 partea FM nu era foarte utilizată, de asta nu o să o regăsim aici sau o să o regăsim pe o frecvență care în momentul de față nu este utilizată. Aici sunt selectabile părțile de frecvențe care le regăsim deasupra. Aici este partea de pick-up, iar acesta este butonul de oprit. În partea dreaptă vedem aici modelul Darkle 2, iar aici sunt două butoane pe partea de reglaj, pe partea de tuner. Cum vă ziceam, acest model este echipat și cu partea de pick-up. Vedem aici pick-up-ul. Recent a trecut printr-o servisare și se prezintă destul de bine. Aici putem vedea ceva reglaje pentru turația pe partea de pick-up de la 16, 33, 45 sau 84 de rotații pe minut. Acum o să-l pornim. Așa se pornește pe partea de pick-up. Durează puțin până se încălzesc lămpile. O să vedem cam cum funcționează partea de pick-up. Ca să pornim pick-up-ul, pur și simplu ridicăm brațul și dăm în partea dreaptă. După care putem să așezăm doza cu acul pe discul de vinil și o să preia sunetul. Dacă vrem să oprim, va trebui să dăm în partea stângă, iar acesta se va opri și o să putem pune brațul la loc. Așa arată partea de spate. Aici putem vedea o mică schemă cu principalele lămpi. Aici avem partea de antenă. Ce este interesant e faptul că avem și o intrare auxiliară. Aici era concepută pentru casetă sau magnetofon, dar o putem adapta și la partea de MP3. Iar ceva interesant, are și o ieșire pentru un difuzor extern. Dacă dorim să folosim un alt difuzor, putem să facem și chestia asta. Acum să aruncăm o privire și înăuntru. Cam așa arată înăuntru. Transformatoare, lămpi, două difuzoare destul de mari, destul de interesante. Arată destul de interesant, ce să zic. Aici putem vedea și serial number-ul. Există un serial number, serie unică de identificare. Da, deci cam așa arată și în interior aparatul nostru de radio. O să putem să-l și testăm un pic. Folosind intrarea auxiliară am reușit să-l conectez cu un cablu special la o tabletă și putem să ascultăm puțină muzică dată din tabletă direct în radio.
După cum ați văzut, sună destul de bine. Mi se pare destul de interesant cum tehnologia nouă se poate îmbina cu cea veche și să dea un rezultat atât de bun. Practic am reușit să ascultăm muzică în format MP3 pe acest radio din 1963 și, după părerea mea, sună foarte bine, acoperă foarte bine o cameră și are un sunet plăcut, să zicem. Dacă v-a plăcut ce ați văzut și astăzi, vă mulțumesc pentru vizualizare.